Sau și bine m-am găsit la un episod din Minecraft. Apăsați de like dacă ați făcut-o și abonare, vă rog. Și da, să dăm încet. Un pic mai încet, așa, bun. Și să începem cu Skywars. Episodul 3. Și da, hai să mergem să dăm aici. Hai, dai, giga, dai. Mapa mea preferată. Da. Bun. Dacă observați ceva la vocea mea, sunt răcit. Bun. Da, așa. Așa, bun. Suntem, cred că... nu suntem acolo. Ne trebuie decât pantalonii care găsim fix în... Da? Sau nu? Găsim fix în chestul ăsta. Ce v-am zis. Bun. Bine să-l batem pe ăsta. Mulțumesc pentru iteme. Da. L-am bătut. Ca pe o plăcintă. Bun. Am dat cu jos? N-am dat cu jos. Aoleo, bă, ce fumă să jucăm 10 minute și o să încheie episodul. Gagicuța! Gagicuța? Sau gagicuța, bă, nu știam că... Iară mapa asta! Liniuța, pe bune, papă. Pe bune. Asta e preferat. N-am cum să nu pierd. Bine, la aia am pierdut. Dacă se aude ceva pe fundal, este Xbox-ul. M-am jucat sau încă mă joc după ce fac episodul acesta, o să mă joc GTA 5, că e deja pornit. O să se pornească, să pornesc acum. Bun. Snie. Boom, bitch, get out of the way. Get out of the way, boom, get out of the way. Boom, bitch, get out of the way. Sexy rere, hop. Avem tot de fier. Boom, bitch, get out of the way.
Wow. A bătut ca gicuța. Vreau să o salvez de la. Deci că încă 5 minute. Nu face mai pe asta. O să ies de pe ea. Bun, bici, era rău. Bici, era rău. Slash, hub. Când o să gata. Dai. Așa. Imediat o să mă dea. Bun, bitch, era rău. Bun. O să-mi spuneți în comentarii cine are BMX. Dar acum, frate, să nu mințiți că mă supăr. Și dacă când mă supăr e de rău. Nu o să mai postez episoade. Mă, la atunci fix când am pornit. Ce? Bă, dă-mă ăștia înapoi. Bă, nu da mă cu mine jos, încă ce? Ca să-i pun pe mine. Am putut să-i pun pe mine. Decoy. Dacă nu știi ce era decoy, este o copie de om. Copia de om. Decoy. E dintr-un joc. Bun, bitch, get out of the way. Get out of the way, bitch, get out of the way. Bun, bitch, get out of the way. Și dacă nu știți de la cine muzica asta, este de la... Să dau pe băiatul ăsta. Pe băietul ăsta așa. Hop, eroina, hop, hop. S-a trimis unul. Du-te. Bun, bitch, get out of the way. E de la Snoop Dogg, mă, muzica asta. Snoop Dogg. Și apropo, ce e mai bun decât aurul, dacă nu știați, și fierul e mai bun decât cei nu, dacă nu știați. Ce, mă? Păi ia, mă, ăștia odată. Bun. Boom, bitch, get out of the way. Get out of the way, bitch, get out of the way. Boom, bitch. Get out of the way, bitch, get out of the way. Boom, bitch, get out of the way. Get out of the way, bitch, get out of the way. Veniți în coa itemelor. Aici, la Snoop. Boom, bitch. What? What in the fuck? Cine m-a bătut, frate? Ăsta? Ăsta, mă? Bă, du-te, mă. Hai să filmăm 11 minute. Să nu fim așa de răi. Uite, până se termină videoul ăsta. Filmăm. Să mai dau din... Așa. Din controller ca să pot să joc. Să nu se stingă. GTA 5, că un joc de pe Xbox 360. Boom, bitch, get out of the way. Snoop Dogg. Tu. Răcit. Sunt răcit. Na. Răcit. E cel mai tare din parcare. Fiindcă eu sunt răcit. Și I believe I can fly.
I believe I can fly. Puneți și voi dacă părinții voștri se uită la videoclipurile voastre în descriere. Nu, sunt sigur că o să pierd meciul acesta. Sunt sigur. Sigur, pe inima mea, o să pierd meciul ăsta. Nu, bine, hai. Băi, unde stai? Hai. Dă-i. Dă-i, tată, dă-i. Dă-i, tată, dă-i. Dă-i acolo la blocul. Sunt combo! Mă, da. Bun, și cam atâta a fost pentru episodul de astăzi. Ne vedem și la viitoare. Ciao!